Mamă, te rog, nu plânge. Nu plânge. Te rog. Mamă, eu mă duc liniștit și împăcat. Ca unul care știe că și-a făcut datoria față de țara sa. Mă știi de mic, am fost dârz, hotărât, poate absurd uneori, dar am luptat pentru demnitate și pentru onoare, ceea ce națiunea noastră are cel mai puțin. În două războaie l-am cunoscut pe român mai bine decât pe mine. N-am vrut să accept trădarea. Și voi rămâne un exemplu pe care istoria noastră l-a dat foarte rar. Ce-mi pasă mie de istorie, băiatul mamă, meu? Mamă, te rog. Și eu, biată mamă. Eu cred că există un Dumnezeu care să-ți facă și ție dreptate. Mamă, Dumnezeu nu poate face dreptate, mamă. El însuși fiind dreptatea și credința veșnică. Dreptatea pe pământ este privilegiul puterii. Cum spunea Hitler, dacă un dictator al secolului 20 cade, înseamnă că el s-a sinucis. Eu nu am știut, mamă, să-mi duc rolul meu de dictator până la capăt. Doamne! Acum nu-mi rămâne decât să-mi duc destinul cu demnitate până la capăt. Timpul s-a terminat. Peste 50 de ani, peste 100 de ani, voi fi mai puternic ca exemplu. Vreau să am această satisfacție în ultima clipă a vieții mele. Spune-i regelui că îi mulțumesc că mi-a dat ocazia să mor ca un erou. Băiatul, mami. Dacă te-am supărat vreodată în viață, iartă-mă, mamă. Du-te. Ne vom revedea. Bunul Dumnezeu să aibă grijă de tine și de bătrânețele tale.